Asta e pentru toți oamenii cu care am cântat de-a lungul timpului și m-au ajutat până aici. Era doar un vis, ascultam vexatul vechi pe disc, Metatron 3000 și nu credeam cu un pix poate scrie fix, fără compromis. Indiferent de risc, n-am omis casete multe cu artiști români. De la primul album, la familia spun, băieți de cartier, 98 delict, dar hut moromeții, ghetto daci slick. Era club, până la plus infinit, paraziții când erau tenie și cu bip, B.U.G. Mafia și M.N.G. și încă mulți MC copii. Dacă îi știi, o mână în aer pentru veterani, cine ar fi crezut că Dragoș o să fie în prim plan? Acum stau în top pod, că rimez tot, am studio și confort, lecoc, departe de decot. Underground în mine, când aveam la cină nici pâine cu margarină, dansam bread pe un linoleu vechi și dacă nu știi, acum știi, frate meu. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat. Ascultam Grasul X și 10 grei, direct pe casete, nu pe MP3. Don Baxter și Royală Mare, Cătălina Toma ieșea din difuzoare. Aveam albumele cu Ilegal, doi băi din sud, că inimii mei sălăjean. Trăim în societate, 98 pașaman, Masatman cu Maximilian, CTC, secretul din atom, Pirates Clan cu Jada Tase Carbon. În mediu vitre cu Racu Ninjacu, DCN-ul 7 zile pe tracuri, cu Cedric terapie de șoc, Elita Armada facem records pe stoc. Mă uitam la eu la MTV și dacă nu știi, acum știi, frate meu. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat. E 2005, Hades Records Battle, îmi tremură genunchii, nu rimez prea șmecher. Ajung cu aforic în finală, atunci am debutat pentru prima oară. Facem primul cru de rime pe loc, atacuri de panic, of the dome mai non-stop. Cu primele concerte prin țară cu Daga, USM, Verita, Saga, eram în brigadă cu Vlad ADN, B-Boy din București și din DLT. Tot atunci l-am cunoscut pe Cedric, în parcul tineretului o ardeam mai de mic. Cedric, mulțumesc pentru tot ce ai făcut, orice s-ar întâmpla niciodată n-o să uit. Tu m-ai susținut de la început, ai fost fratele pe care nu l-am avut. Mai târziu l-am cunoscut pe Chimie, ne tăvâleam pe jos de râs în sufragerie. Gâzane, te respect foarte mult, fără tine n-aș fi fost unde sunt. Și pentru special Happa House, îmi pare bine că am scăpat cu toții de Bahaus. Am trecut la un alt nivel și dacă nu știi, acum știi, frate meu. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat. Asta pentru toți care au cântat, care au rimat și m-au influențat, pentru toți artiștii de rap care au fost în România și au reprezentat.